Am scanat catalogul Lidl pentru săptămâna viitoare și am găsit reducerile pe care le așteptai. Lidl are oferte masive atât la bunătăți pentru toate gusturile, cât și la produse non-alimentare, pentru că sunt multe produse. Am pus capitole pe ecran și în descriere. Folosește meniul ca să sari direct la ce te interesează. Noi scanăm toate magazinele ca tu să economisești. Abonează-te la oferte în top și hai să facem cumpărături inteligente. Nu uita, apasă pe abonare ca să nu ratezi următoarele reduceri. Suntem curioși pe unde ajung ofertele noastre. Tu din ce oraș ne urmărești? Scrie-ne în comentarii. Hai să vedem care oraș are cei mai mulți vânători de reduceri.
Mulțumim că ai rămas cu noi până la final! O săptămână frumoasă în continuare! Sperăm că ți-ai făcut lista de cumpărături!